Filmez? Da. Spune floare. Ded. Floare. Pai. Furnică. Vădică. Ușă. Ușă. Fum. Pum. Fluturaș. Fălos. Fluturi. Fute. Frunte. Fute. Ochișori. Ochi. Nas. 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 Noci. Guiță. Gădite. Căpriță. Patică. Capră. Laleacă. Capră. Capră. Capri. Capă. Musteț. Bădeci. Dinți. Dinți. Deci. Limbă. Libă. Cior. Ton. Pisica. Pasică. Mânuță. Mânuț. Ochișori. Pot. Ochi. Nu poate. Urechi. Vechi. Mână. Mână. Vechi. Ieduț. Ieduț. Ea spune iedut. Hai, ieduț. Hei. Moscă. Iedut. Moscă. Mucă. Tăticu. Tăciucu. Mamica. Mamaica. Lelica. Talică. Sanda. Sanda. Spune Sanda. Spune Sanda. Spune Lica Sanda. Lalica Data. Lelica Dorina. Lalica Dida. Alina. Nina. Nicu. Nicu. Vania. Olia. Ion. Bun. Andrei. Andrei. Spune Andrei. Nio. Andrei. Andrei. Din. Mașină. Bădădă. Bădede. Oiță. Odice. Căpriță. Patică. Căluț. Călot. Căruță. Cadut. Trubă. Dubă. Frunte. Pute. Fluturaș. Capa pe una. Fluturaș. Capa pe una. Fereastră. Odată. Ușă. Ușă. Nod. Nod. Lalică. Spune Mașa. Golgoșe, nu spate că nu strișe, nu? Nod. Nu. Mașa. Mătă. Ursul. Ușă. Ploaie. Păle. Gale. Plouă. Două. Telefon. Fon. Măca Catrina. Capa de ghid. Măca Catrina. Măca Cadida. Măca Panagia. Măca de. Butu Proșir. Bădere. Butu Proșir. Lela. Nu spate. Lela. Eu spune dințișori. Lela. Spune dințișori. Spune dințișori. Nu. Copiță. Catete. Galgocei. Galgocei. Capată jos. Dalgoci. Galgocei. Holțoni. Adut. Chilos. Căluci. Genie. Genie. Muc. Muc. Năsuc. Nanuc. Pică. Pasic. Gata. Capată.